Neavând ca și formă un plumb tip potcoavă culisabil pentru turtă, mulajul l-am confecționat dintr-un material de Comatex, acest alb de aici, și după confecționarea lui, următorul pas este turnarea lui până la jumate într-o formă de gips, după cum se vede. Deci trebuie turnat până la jumate. După aceea, următorul pas, peste acesta se toarnă kit auto. Se face următoarea parte. Am turnat și capacul din kit auto. Acum desfacem. Această parte este cea din gips, care nu ne va mai trebui de acum. Aceasta este cea din kit. Pasul următor este următorul. Se finisează frumos de jur împrejur. Apoi se scoate partea aceasta de Comatex. Aici, la jumate, și în partea asta altă, se va face o formă, se va pune un cui pentru a ieși plumbul culisabil. Se vor da găurile de ghidare, una aici, una aici și una în partea asta, sau două în colțuri opuse. Se va pune la loc forma, așa, și va veni și se va turna din nou kit peste partea cealaltă. Dar tot timpul la turnare să umeziți cu apă și săpun peste tot, ca să nu se lipească. Vedem la final ce va ieși din această matriță. După turnarea și celei de-a doua forme și darea găurilor de ghidaj a sârmei, aceasta este matrița. Urmează să turnăm plumbul. Am finalizat și turnarea plumbului. Cu o greutate de 175 de grame.